Ești obosit. Cu adevărat obosit. Nu este lene, nu este un moft. Este acea oboseală care vine din interior, care nu trece cu somn, care nu se îmbunătățește în weekend. Te trezești, faci ceea ce trebuie să faci, dar pe dinăuntru simți că porți o greutate pe care nimeni nu o vede. Și ce este mai rău, oamenii din jurul tău, aceia care te-au văzut împiedicându-te, care te-au văzut pierzând, care te-au văzut plângând pe ascuns, aceiași oameni au decis deja cine ești. Te-au pus deja într-o cutie, te-au etichetat deja. Acela nu va merge înainte. S-a terminat cu el, sărmanul. Dar trebuie să-ți spun un lucru acum și fii foarte atent. Astăzi, la orele 20, ceva se schimbă. Cine te-a văzut căzând, te va vedea fiind ridicat. Și nu va fi o ridicare oarecare. Va fi cu slavă, cu încoronare, cu semnul lui Dumnezeu asupra vieții tale. Rămâi cu mine până la finalul acestui videoclip, pentru că ceea ce îți voi revela aici poate fi cotitura pe care o aștepți de ani de zile. Acum, înainte de a continua, vreau să spun o întrebare. Te-ai gândit vreodată de ce anumiți oameni par să aibă o viață atât de ușoară, în timp ce tu te lupți atât de mult și pare că nu se întâmplă nimic? Muncești, te străduiești, îți faci partea și totuși pare că ești mereu cu un pas în urmă. Este ca și cum ar exista o barieră invizibilă între tine și viața pe care o meriți. Și asta doare. Doare pentru că știi că ai capacitate. Doare pentru că ai dovedit deja că ești puternic. Doare pentru că în adâncul tău simți că există ceva mai mare rezervat pentru tine. Dar acel ceva mai mare nu ajunge niciodată. Ei bine, exact despre asta vom vorbi aici și îți voi arăta că această barieră are un nume, are o cauză și, mai important, are o soluție. Să începem cu simptomul. Ce simți în viața de zi cu zi? Voi descrie și tu îmi spui dacă te recunoști. Te ridici dimineața și simți deja o strângere în piept. Nu este durere fizică, este angoasă. Este ca și cum corpul tău ar ști că o altă zi de luptă începe și se pregătește deja să reziste. Mergi la serviciu, îți faci obligațiile, dar acea bucurie autentică, acea entuziasm pe care îl simțeai înainte, a dispărut. Pare că viața a devenit o bandă de alergat. Mergi, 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 dar nu pleci din loc. La prânz te uiți la farfurie și nici nu simți foame cu adevărat. Mănânci din obligație. Noaptea, când totul devine liniștit, atunci apare greutatea reală. Gânduri precum, oare am greșit în toate? Oare mai este timp? Ce cred oamenii despre mine? Încep să-ți ciocănească în cap. Și atunci vine insomnia sau somnul excesiv, acea dorință de a dormi pentru a fugi de realitate. Și dacă ești căsătorit, căsătorită, știi că asta afectează și relația. Nu mai ai răbdare. Orice lucru devine o discuție. Te uiți la partenerul tău, la partenera ta și simți o distanță care nu este fizică, ci emoțională. Sunteți pe aceeași canapea, dar păreți a fi pe planete diferite. Și copiii observă, ei nu vorbesc, dar observă. Și asta îți dă vinovăție. O vinovăție pe care o porți în tăcere. Pentru că a admite această vinovăție ar însemna să admiți că nu faci față. Chiar în Brazilia, în special după 35 de ani, nu avem permisiunea de a nu face față. Societatea nu acceptă. Aceasta are un nume. Știința o numește epuizare emoțională cronică. Cercetări recente ale Fundației Osvaldo Cruz arată că peste 60% dintre brazilienii de peste 35 de ani raportează simptome de epuizare emoțională care nu sunt legate doar de muncă, ci de o senzație profundă de stagnare în viață. Nu este doar burnout profesional. Este ceva mai amplu. Este senzația că viața a încetat să se miște în direcția corectă. Și când aduni asta cu presiunea socială, cu facturile, cu familia, cu responsabilitatea de a fi puternic pentru toată lumea, rezultatul este devastator. Dar acum vine partea care schimbă totul. Și aici am nevoie să fii foarte atent, pentru că acesta este punctul pe care majoritatea oamenilor nu îl înțeleg. Ceea ce trăiești nu este eșec, este pregătire. Lasă-mă să repet ca să fie foarte clar, ceea ce trăiești nu este eșec, este pregătire. Nu ești oprit, ești modelat. Există o diferență brutală între a fi stagnat și a fi pregătit, iar această diferență este invizibilă pentru ochii umani. Doar cel care trece prin proces simte. Și de aceea nimeni din jurul tău nu înțelege ce trăiești. Ei văd suprafața, văd oboseala, văd dificultățile,
Văd ușile închise, dar nu văd ce se întâmplă în interiorul tău. Nu văd transformarea tăcută. Nu văd forja lucrând. Dacă acest conținut are sens pentru tine, dacă ai simțit că acest mesaj este pentru viața ta, lasă un like acum. Acest gest simplu ajută acest videoclip să ajungă la alte persoane care, de asemenea, au nevoie să audă asta astăzi. Acum să mergem la cauza rădăcină. De ce treci prin asta? Și de ce tocmai acum? Există 3 motive care se întrețes, iar când le vei înțelege pe toate 3, va fi ca și cum un văl ar cădea de pe ochii tăi. Primul motiv este ciclul tăierii. În natură, orice pom fructifer trebuie să fie tăiat înainte de a da roade. Dacă ai vizitat vreodată o regiune agricolă, în interiorul statelor São Paulo, Minas Gerais, Bahia, ai văzut asta. Agricultorul taie ramurile care par sănătoase. Și cine nu se pricepe la plantare, privește asta și se gândește: acest om distruge pomul. Dar agricultorul știe că acele ramuri fură energia fructelor. El taie ceea ce pare bun pentru ca extraordinarul să se poată naște. Exact asta se întâmplă cu tine. Anumite lucruri au fost tăiate din viața ta. Relații, oportunități, planuri și a durut. A durut mult, dar fiecare tăiere a fost intenționată, fiecare pierdere a avut un scop. Acele ramuri îți furau energia, te împiedicau să rodești la nivelul pe care Dumnezeu l-a planificat pentru tine. Al doilea motiv este ruperea identității false. Creștem în Brazilia, auzind că trebuie să fim puternici tot timpul, că bărbatul nu plânge, că femeia trebuie să facă față la toate, că a cere ajutor este o slăbiciune, că succesul înseamnă să ai mașină nouă, casă proprie, cont plin. Și construim o identitate pe aceste minciuni. Purtăm o mască și o folosim atât de mult timp încât uităm că este o mască. Și apoi, când viața ia totul, când pământul fuge de sub picioare, masca cade. Și când masca cade, doare, pentru că nu mai știm cine suntem fără ea. Dar acolo începe adevărata construcție, pentru că Dumnezeu nu încoronează măști, Dumnezeu încoronează esența ta. Și pentru a ajunge la esența ta, El trebuie să îndepărteze tot ce este fals. Al treilea motiv este poziționarea strategică. Dumnezeu nu face nimic fără scop. Dacă El a permis să treci prin toate acestea, există un motiv. Și motivul este simplu. El te poziționează. Gândește-te cu mine. Dacă ai fi fost promovat la momentul nepotrivit, cu mentalitatea greșită, cu oamenii greșiți în jur, ce s-ar fi întâmplat? Te-ai fi distrus cu propria binecuvântare. Ai văzut asta întâmplându-se, nu-i așa? Oameni care au primit tot ce au vrut și nu au știut cum să gestioneze. Au câștigat bani și și-au pierdut familia. Au obținut faimă și și-au pierdut sănătatea mentală. Au urcat repede și au căzut și mai repede. Dumnezeu te iubește prea mult ca să-ți dea ceva care te va distruge. Așa că El așteaptă, El modelează, El pregătește terenul. Și când terenul este gata, recolta vine cu o abundență care te va face să plângi de recunoștință. Acum respiră adânc, pentru că ceea ce îți voi spune acum este partea cea mai importantă a acestui videoclip. Este soluția, este calea practică pentru ca tu să ieși din acest loc și să intri în încoronarea ta. Și înainte de a continua, spune-mi în comentarii, te-ai identificat cu ceea ce am descris până aici? Scrie acolo jos, mă identific, sau pur și simplu, este ora mea. Când scrii, declare asupra vieții tale. Și declarația are putere. Să trecem la soluție. Și ea are 5 piloni. 5 practici care, dacă le vei aplica începând de astăzi, vor începe să-ți miște viața într-un fel pe care nu ți-l imaginezi. Primul pilon este decizia conștientă de a înceta să mai trăiești pentru public. Acesta este cel mai dificil și cel mai eliberator. Ai petrecut ani de zile trăind pentru a mulțumi, pentru a dovedi, pentru a le arăta celorlalți că ești capabil. Și această nevoie de aprobare a devenit o închisoare. Fiecare decizie pe care o iei este filtrată de judecata altora. Ce vor crede dacă fac asta? Ce vor spune dacă schimb drumul? Ce vor crede dacă reîncep de la zero? Îți voi spune un adevăr dur, oamenii care te judecă nu trăiesc viața ta. Ei nu îți plătesc facturile. Ei nu simt durerea ta. Ei nu au visele tale. Atunci de ce le dai lor puterea de a-ți defini calea,
Gândește-te la câtă energie consumi încercând să pari bine pe rețelele sociale, pentru vecini, pentru grupul de WhatsApp al familiei. Energie care ar putea fi folosită pentru a construi ceva real. Psihologia numește asta locus de control extern. Când senzația ta de valoare depinde de opinia celorlalți, nu ai niciodată pace, pentru că opinia celorlalți se schimbă tot timpul. Astăzi te laudă, mâine te critică, astăzi te susțin, mâine te părăsesc. Rămâi la mila a ceva ce nu controlezi. Începând de astăzi, iei o decizie, trăiesc pentru Dumnezeu și pentru mine. Restul este public, iar publicul privește, nu conduce. Al doilea pilon este restaurarea dialogului cu Dumnezeu. Și aici nu vorbesc despre religie. Nu vorbesc despre a merge la biserică în fiecare duminică. Vorbesc despre ceva mult mai intim și mult mai puternic. Vorbesc despre a conversa cu Dumnezeu așa cum vorbești cu cel mai bun prieten al tău. Cu onestitate. Cu transparență. Fără filtru. Știi acea durere pe care o ascunzi de toată lumea? Spune-i-o lui. Știi acea furie pe care o simți față de viață? Spune-i-o lui. Știi acea frică ce te paralizează în miez de noapte? Spune-i-o lui. Dumnezeu nu se sperie de adevărul tău. El știe deja totul. Dar când verbalizezi, când scoți din interior, se întâmplă un fenomen pe care însăși știința îl recunoaște. Neuroștiința arată că actul de a verbaliza emoțiile reduce activitatea amigdalei, regiunea creierului responsabilă pentru frică și anxietate. Adică, atunci când vorbești, literalmente, creierul tău începe să se calmeze. Acum imaginează-ți puterea de a vorbi cu Creatorul Universului. Nu este doar alinare emoțională, este alinare spirituală, este vindecare. Al treilea pilon este recunoștința activă. Și știu că ai auzit de recunoștință de 1000 de ori. Dar ceea ce îți propun este diferit. Nu este acea recunoștință generică de tipul sunt recunoscător pentru viață. Este recunoștință specifică. Funcționează așa. În fiecare seară, înainte de culcare, vei lua un caiet sau vei deschide notele din telefon și vei scrie 3 lucruri specifice pentru care ești recunoscător în acea zi. Nu ai voie să repeți. Trebuie să fie diferit în fiecare zi. Poate fi ceva simplu. Sunt recunoscător pentru cafeaua pe care am băut-o azi dimineață. Sunt recunoscător pentru mesajul pe care mi l-a trimis fiica mea. Sunt recunoscător pentru că m-am trezit fără durere. Pare o prostie. Cercetări conduse de Robert Emmons, profesor la Universitatea din California, arată că persoanele care practică recunoștința specifică zilnic timp de cel puțin 21 de zile prezintă o reducere semnificativă a nivelurilor de cortizol, hormonul stresului, și o creștere a producției de serotonină, hormonul stării de bine. Literalmente îți reprogramezi creierul să vadă abundență acolo unde înainte vedea lipsă și când schimbi modul în care vezi lumea. Lumea pe care o vezi se schimbă. Al patrulea pilon este încercuirea strategică. Ești media celor 5 persoane cu care petreci cel mai mult timp. Această frază îi este atribuită lui Jim Rohn, dar ea este un adevăr universal. Uită-te în jurul tău. Cine este lângă tine? Sunt oameni care te trag în sus sau care te trag în jos? Sunt oameni care cred în potențialul tău sau care îți hrănesc fricile? Sunt oameni care te provoacă să crești sau care te invită să te plângi? Știu că este greu să te îndepărtezi de anumite persoane, mai ales când sunt din familie sau prieteni de lungă durată. Dar a te îndepărta nu înseamnă a te certa. Înseamnă a doza, înseamnă a reduce influența, înseamnă a alege conștient cu cine îți vei împărți timpul, care este resursa cea mai valoroasă pe care o ai. Caută oameni care sunt deja acolo unde vrei tu să ajungi. Caută comunități, grupuri, canale ca acesta, care îți hrănesc credința și viziunea. Mediul determină creșterea. O sămânță de mango plantată în deșert nu dă roade. Nu pentru că sămânța este rea, ci pentru că solul este greșit. Schimbă solul. Dacă urmărești până aici și simți în inimă că acest mesaj este pentru tine, abonează-te la canal acum și activează clopoțelul. Postez conținuturi ca acesta în fiecare săptămână și fiecare videoclip este făcut gândindu-mă la tine, la călătoria ta, la cotitura ta. Al 5-lea pilon și poate cel mai puternic dintre toți este acțiunea în credință. Credința fără acțiune este fantezie.
Poți crede cu toate forțele tale că Dumnezeu are ceva incredibil pentru viața ta, dar dacă nu te miști, nu se întâmplă nimic. Dumnezeu nu parchează binecuvântarea în garajul lenei, El binecuvântează mișcarea. Gândește-te la istoria traversării Mării Roșii. Poporul era încolțit, marea în față, armata în spate, fără ieșire. Dumnezeu i-a poruncit lui Moise să ridice toiagul. Dar marea s-a deschis doar când poporul a făcut primul pas spre apă. Miracolul a venit după mișcare și așa este și cu tine. Dumnezeu așteaptă pasul tău. Nu trebuie să fie un pas gigant, poate fi mic, poate fi tremurător, poate fi cu frică, dar trebuie făcut. Care este pasul pe care le viți? Acea chemare pe care trebuie să o faci, acel CV pe care trebuie să-l trimiți, acea iertare pe care trebuie să o acorzi, acel proiect care este pus la sertar, acea conversație dificilă care trebuie să aibă loc, acel curs pe care vrei să-l începi, dar tot amâni, acel examen medical pe care îl postezi, acea schimbare de obicei pe care știi că trebuie să o faci, dar o lași mereu pentru luni. Astăzi este ziua, nu mâine, nu luni, astăzi, pentru că încoronarea ta este legată de curajul tău de a te mișca. Și îți voi spune ceva ce poate nimeni nu ți-a spus. Dumnezeu nu îi alege pe cei pregătiți, El îi pregătește pe cei aleși. Nu trebuie să fii gata, nu trebuie să ai totul rezolvat, nu trebuie să ai certitudine absolută, trebuie doar să faci pasul. Moise era bâlbâit și a condus un popor întreg. David era cel mai mic din familie și a învins un gigant. Petru era pescar și a devenit stânca bisericii. Niciunul dintre ei nu era gata, dar toți au făcut pasul și Dumnezeu a făcut restul. Acum vreau să-ți povestesc ceva. Există un fenomen în natură care ilustrează perfect ceea ce este pe cale să se întâmple în viața ta. Este fenomenul bambusului chinezesc. Când plantezi o sămânță de bambus chinezesc, în primii 5 ani nu se întâmplă aproape nimic vizibil. Îl uzi, îl îngrijești, îl fertilizezi, iar planta abia apare la suprafață. Orice persoană din afară s-ar uita și ar spune: asta este pierdere de timp. Dar sub pământ, ceva extraordinar se întâmplă. Rădăcinile se extind cu o viteză impresionantă, creând o bază atât de solidă, încât atunci când bambusul străpunge în cele din urmă suprafața, el crește până la 30 de metri în doar 6 săptămâni. 30 de metri în 6 săptămâni. După 5 ani de invizibilitate. Tu ești în cei 5 ani ai tăi. Ești în faza invizibilă. Nimeni nu vede ce se întâmplă sub suprafață. Nimeni nu vede rădăcinile pe care le creezi cu fiecare lacrimă, fiecare rugăciune, fiecare noapte dificilă, fiecare zi în care ai ales să nu renunți. Dar rădăcinile sunt acolo și sunt profunde și sunt puternice. Și când vei străpunge suprafața, și îți garantez că o vei face, creșterea va fi atât de rapidă și atât de intensă, încât aceiași oameni care s-au îndoit de tine vor rămâne fără să înțeleagă cum s-a întâmplat. Și aici intervine încoronarea divină. Pentru că Dumnezeu nu te ridică în privat. El ține neapărat să te ridice în fața celor care te-au văzut căzând. Aceasta nu este răzbunare, este mărturie. Este modul lui Dumnezeu de a arăta lumii că El este credincios, că El nu abandonează, că El împlinește ceea ce promite. Restaurarea ta este dovada vie a puterii lui Dumnezeu și de aceea ea trebuie să fie publică. De aceea cine te-a văzut plângând, te va vedea zâmbind. Cine te-a văzut căzând, te va vedea ridicându-te. Cine te-a văzut eșuând, te va vedea strălucind. Și nu va exista nicio explicație umană pentru ceea ce se va întâmpla cu tine. Oamenii vor întreba: cum? Cum a reușit această persoană? Cum a ieșit din acea situație? Iar răspunsul va fi unul singur: Dumnezeu. Uită-te, gândește-te la Iosif din Egipt, vândut de proprii frați, aruncat într-o fântână, sclavizat, închis pe nedrept, ani de suferință care nu aveau niciun sens. Dar fiecare dintre aceste etape construia ceva în interiorul lui: rezistență, înțelepciune, compasiune, capacitatea de a conduce sub presiune. Și când Dumnezeu a decis că este timpul, Iosif nu a ieșit din închisoare pentru a fi orice. El a ieșit din închisoare pentru a fi guvernatorul Egiptului. Al doilea,
cel mai puternic om din regat. Și cine a fost acolo să vadă? Aceiași frați care l-au aruncat în fântână. Aceeași familie care a crezut că este terminat. Ei s-au plecat în fața lui fără măcar să știe cine este. Aceasta este încoronarea divină și este exact ceea ce este pregătit pentru tine. Nu în aceiași termeni, dar în același spirit. Cotitura ta se va întâmpla în locul unde căderea ta a fost cea mai vizibilă. Și asta este intenționat. Trebuie să-ți spun ceva direct acum. Uite, știu că sunt zile în care te gândești să renunți. Știu că sunt nopți în care singurătatea te strânge atât de tare încât pare că nimănui nu-i pasă. Știu că l-ai chestionat deja pe Dumnezeu. Ai simțit deja furie, ai simțit deja abandon. Și este în regulă, toate acestea sunt umane. Dar trebuie să înțelegi ceva. Nu ai ajuns aici din întâmplare. Nu urmărești acest videoclip dintr-o coincidență. Din toate milioanele de videoclipuri care există pe internet, ai dat click pe acesta. Și știi de ce? Pentru că acest mesaj a fost pregătit pentru tine. Nu vorbesc despre algoritm. Vorbesc despre scop. Dumnezeu te-a direcționat aici pentru că El vrea să știi. Încă nu s-a terminat. Ce este mai bun în viața ta, încă nu s-a întâmplat. Povestea ta nu se termină în acest capitol dificil. Acest capitol este puntea. De cealaltă parte a punții se află încoronarea ta. Acum vreau să-ți cer un lucru. Astăzi, la orele 20, oprește-te din ceea ce faci pentru un minut. Doar un minut. Închide ochii, pune mâna pe piept și declară cu voce tare: sunt ales, sunt încoronat. Cine m-a văzut căzând, îl va vedea pe Dumnezeu ridicându-mă cu slavă. Fă asta. Nu contează unde te afli. În autobuz, în bucătărie, în cameră, la serviciu, declară. Pentru că cuvântul are putere creatoare. Când declari, activezi. Când activezi, atragi. Și când atragi, materializezi. Știința, de altfel, dovedește deja o parte din asta. Studii în psihologia pozitivă arată că afirmațiile pozitive repetate cu convingere activează sistemul reticular ascendent al creierului, care este filtrul ce determină la ce acordăm atenție. Când declari ceva pozitiv în mod repetat, creierul tău începe să filtreze realitatea în căutarea dovezilor care să confirme acea declarație. Adică, literalmente, începi să vezi oportunități care au fost mereu acolo, dar pe care mintea ta obosită și deznădăjduită nu le putea percepe. Voi rezuma tot ce am discutat aici, pentru că este important să pleci de la acest videoclip cu o claritate totală. Primul, ceea ce trăiești nu este pedeapsă, este pregătire. Al doilea, tăierea, ruperea identității false și poziționarea strategică sunt cele 3 cauze ale a ceea ce simți și toate au un scop. Al treilea, soluția trece prin 5 piloni: încetarea de a mai trăi pentru public, restaurarea dialogului cu Dumnezeu, practicarea recunoștinței specifice, înconjurarea de oamenii potriviți și acțiunea în credință. Al patrulea, încoronarea ta va fi publică. Cine te-a văzut căzând, te va vedea strălucind. Vreau să închei cu o imagine. Imaginează-ți un diamant. Înainte de a fi diamant, este doar carbon, întunecat, fără strălucire, fără valoare aparentă. Dar presiunea și căldura din adâncurile pământului transformă acel carbon în ceva extraordinar. Aceeași presiune care părea să distrugă a fost presiunea care a creat frumusețe. Tu ești acest diamant. Presiunea pe care o trăiești nu te distruge, te șlefuiește. Și când procesul se va termina, când Dumnezeu va decide că este timpul să te aducă la suprafață, strălucirea ta va fi inconfundabilă. Și știi ce este mai frumos? Diamantul nu trebuie să facă nimic pentru a străluci. El strălucește pentru că aceasta este natura lui. După ce trece prin presiune, după ce este șlefuit, strălucirea este automată. Când lumina îl lovește, el reflectă. Când cineva privește, el captivează. Și asta se va întâmpla cu tine. După tot ce ai trecut, după toată presiunea, toată durerea, toată așteptarea, nu va trebui să dovedești nimic nimănui. Viața ta va vorbi de la sine. Zâmbetul tău va fi diferit. Pacea ta va fi diferită. Postura ta va fi diferită și oamenii vor simți, nu pentru că le vei povesti, ci pentru că transformarea adevărată nu are nevoie de reclamă. Ea se anunță singură. Vreau să-ți spun ceva personal.
Am fost și eu în locul în care ești tu. M-am uitat și eu la tavan în miez de noapte, fără să știu cum voi plăti facturile lunii următoare. Am simțit și eu acel nod în gât care nu mai pleacă, acea senzație că întreaga lume merge înainte și tu ai rămas în urmă. Și am avut și eu oameni care s-au uitat la mine cu milă, care au pariat împotrivă, care au crezut că nu voi reuși. Dar pot să-ți spun cu toată onestitatea, fiecare noapte dificilă m-a învățat ceva ce ușurința nu m-ar fi învățat niciodată. Fiecare ușă închisă m-a redirecționat către o ușă mai bună. Și fiecare lacrimă a udat ceea ce astăzi culeg cu bucurie. Nu spun asta pentru a mă lăuda. O spun pentru că trebuie să știi că este posibil, că acea cotitură există, că ea este reală și că este mai aproape decât îți imaginezi. Astăzi, la orele 20, marchează în ceasul tău, marchează în inima ta, pentru că încoronarea ta nu este o dorință îndepărtată, este o promisiune în desfășurare, iar Dumnezeu nu dă greș. Dacă acest videoclip ți-a atins inima, împărtășește-l cu cineva care are nevoie să audă acest mesaj. Trimite-l pe WhatsApp, postează-l la Stories, trimite-l acelei persoane despre care știi că trece printr-un moment dificil. Uneori, un videoclip schimbă o viață. Iar viața pe care acest videoclip o va schimba poate fi a cuiva pe care îl iubești. Spune-mi în comentarii, ce vei declara astăzi la orele 20? Scrie acolo jos declarația ta. Citesc fiecare comentariu și contează. Povestea ta contează, vocea ta contează, credința ta contează. Abonează-te la canal, activează clopoțelul și revin-o mâine. Pentru că mâine vor fi mai multe și mâine vei fi deja o persoană diferită de cea care a început acest videoclip. Încoronarea a început deja. Trebuie doar să crezi. Dumnezeu să te binecuvânteze. Ne vedem în următorul videoclip.